Hello, hello! Salutare tuturor! Astăzi vreau să aflăm împreună, pentru că încă nu știu, care este forma feței mele. Bine, ideea e să vă aflați care este forma feței voastre, iar pentru asta am aflat un mic truc de la Xara Novak. Vă las link în descriere. O să vă arăt cum îmi determin eu cu un simplu marker și cu o simplă oglindă forma feței. Dacă încă nu știți care este forma feței voastre, vă propun să rămâneți până la final alături de mine. Haideți să vedem! Cum spuneam, aveți nevoie de un marker, eu l-am luat roz, și o oglindă. Eu o am pe aceasta, de felul acesta. Cu markerul veți trasa, bineînțeles, vă veți îndepărta absolut orice păr de pe față. Vă așezați drept în fața oglinzii și cu markerul minune, bineînțeles, vă trasați acel contur al feței. Atât cât puteți. Se mișcă. Așa, din aproape în aproape. Rămâneți cât mai mult nemișcate. Deci, aici, așa, aici. Haide mai mică, nu mișcă. Deci, așa, așa, aici un pic așa. Și cred că asta ar putea fi. Să fac conturul mai accentuat, ca să se vadă mai bine. Și apoi să mă încadrez în el, ia să vedem. Mamă, perfect! Bun. După ce ați desenat acest contur, trebuie să punctați nasul, vârful nasului, centrul, cum ar veni, centrul feței, vârful nasului și centrul bărbiei. Dar nu prea... Aici. Așa. Încerc să fiu cât mai... Dacă închideți un ochi, s-ar putea să vă înșele treaba asta. Așa că încercați când cu unul, când cu celălalt. Forma este în regulă, dar vedem unde mi-e nasul. Deci odată aici și odată aici. Deci ăsta este nasul și centrul bărbiei. Odată ar fi aici și odată ar fi aici. Bun. După ce ați punctat așadar vârful nasului și centrul bărbiei, uniți cu o linie imaginară nu cele două puncte, ci partea de sus cu vârful bărbiei. Deci punctul acesta al frunții cu partea de jos a bărbiei, cu o linie imaginară, adică punctată, nu neapărat imaginară, că imaginară. Am aproape o față simetrică, nu e chiar simetrică. Din câte se poate vedea, nu am
bine, cam mai toți oamenii de altfel, o față simetrică, partea stângă e foarte ușor asimetrică față de partea dreaptă. Nu am observat treaba asta până acum. Nu știu dacă faptul că aș putea purta un breton anume sau părul pe o parte sau pe cealaltă, cert este că nu este o mare diferență, cel puțin nu vizibilă, dar uite că trucul ăsta m-a ajutat să văd această ușoară asimetrie. Așadar, dacă mă uit la forma feței mele, cumva așa cum mă așteptam, având maxilarul mai proeminent, mai conturat, ca să zic așa, aveam șansele să am o față ori pătrată, ori sub formă de inimă, ceea ce cumva cam cred că spre asta de fapt, pomeții nu sunt chiar proeminenți, nici măcar atunci când sunt un pic, dar nu foarte în lateral. Deci nu cred că este inimă, este oarecum pătrată, dar nici, pentru că și bărbia, bine, în afară de cea dublă, este un pic proeminentă și de asta probabil că este cumva bate spre forma aceasta deci ori pătrată, ori inimă, ori cumva. Ideea e că cumva maxilarul cred că îți dă nu știu, 70% cel puțin din forma feței. Despre modul în care puteți purta coafiuri sau anumit machiaj sau anumite accesorii de păr, cred că găsiți oricum în online, doar că la un moment dat poate o să fac anumite tipuri de coafiuri sau, mă rog, hairstyles potrivite feței mele. Și de ce nu pe care le puteți prelua, că până la urmă dacă vă simțiți bine cu voi, nu este doar un clișeu, chiar dacă aveți, bine, acum să nu exagerăm, dacă aveți o față alungită, ovală, cumva un păr drept pe față, o să vă alungească și mai tare chipul și cumva e de preferat, cel puțin din punct de vedere estetic, vizual, e de preferat un echilibru. Acolo unde se poate obține și unde se poate face cu mâna omului, nu-i așa? Bun, cam ăsta a fost micul truc de astăzi. O oglindă, un marker, vă desenați conturul, centrul nasului, centrul bărbiei, uniți cu o linie, de fapt despărțiți așa cu o linie de sus până jos, împărțiți în două desenul obținut și vedeți dacă nasul și bărbia sunt pe acea linie, înseamnă că aveți o față perfectă. Dacă nu, înseamnă că aveți o parte sau cealaltă mai proeminentă, ca să zic așa, sau un pic diferită. Ce e rău în a fi diferit, nu? Da, dacă încercați și voi treaba asta acasă, spuneți-mi. Cum spuneam, eu am descoperit trucul ăsta de la Axara și vă provoc să îl preluați și să faceți treaba asta, să vedeți ce formă a feței aveți și dacă s-a schimbat cumva percepția voastră vis-a-vis de, nu știu, cum vă priviți, era pătrată, era inimioară, era romb, era alungită, era nu mai știu cum, dar desenul de pe oglindă spune altceva. Oglinzile astea, nu? Câteodată mint, câteodată spun adevărul. Ha, ha. Bun, până data viitoare, rămâneți frumoși. V-am pupat!